Suntem într-un loc încărcat cu istorie. Este vorba despre Palatul Știrbei. Din Buftea. Din Buftea. Practic undeva la subsolul clădirii ascunde o bucătărie. Da. E o bucătărie făcută cu multe restricții, pentru că fiind un palat istoric, n-am putut să derămăm păreți, chestii de genul ăsta. E o bucătărie veche. Când a fost construită bucătăria? Odată cu palatul sau... Odată cu palatul, undeva 1860, ceva de genul ăsta. Ce ne pregătești, Antonio? Pregătim o fel de pastă extrem de simplu, că bună de făcut iarna, pentru că e o pastă... Asta-s pastele pentru iarnă? Da, este destul de calorică. Este un sos simplu făcut cu spec. Spec este un fel de șuncă crudă. Seamănă foarte mult cu șuncul de la Timișoara, de la Banat. Din șunca Banat. Noastră din Banat. Da, șuncul aia fumat, crud, afumat, știi, foarte, foarte bun. Da? Tu de ce nu folosești mănușile atunci când gătești? Pentru că sunt de fițe mănușile. Serios? Toți bucătarii, cum le vezi, cu mănușile negre, cu care eu nu sunt deloc de acord. Pentru că pe negru nu se vede murdăria. Invers, eu folosesc mâinile, dar nu folosesc ceasuri, brățare, n-am fițe pe cap, nu pun sare așa, cum face un famos bucătar. Dar mă spăl, când sunt în bucătărie, mă spăl la fiecare operațiune. Invers, foarte mulți bucătari, folosind mănușile, uită să se spela și aia e o chestie foarte, foarte gravă. Da? Ok, bun. Am lăsat un pic specul, da? Să se... Rumenește un pic, dar foarte, foarte puțin, că nu-l vreau uscat. Punem la fiert penele. Da? Acum, când se oprește de făcut de cantat, eu spun că el cantă acum, știi? Simți cum cantă? Cântă foarte bine. Începe să pregătim sosul. Sosul e foarte simplu. Pentru că dacă am dat, simți ce aroma ieșe de la el. Foarte bine, da? Eu l-am, nici măcar l-am rumenit. L-am încălzit un pic, în așa fel că căldura ajută la declanșarea aromelor. Da? Avem o smântână dulce, lichidă. Da? Pentru că eu am nevoie acum să topesc gorgonzola. Și gorgonzola am două alternative. O îl topesc în ceva lichid, da? Da. O îl topesc în baie maren. Da. Nu pot să-l topesc direct pe foc cu un pic de unt, cum face câteva colegi. Aici este? Gorgonzola. Gorgonzola fiind brânza aia famosă cu mucegaie, știi? Pe care o știe probabil orice român, o să găsește în supermarket. Da, mai ales că și aici, în România, se face, se produce câteva calități bune și este super ok. Repet, asta e o rețetă, că nu e bine vara, deloc. Foarte, foarte proteică, foarte calorie, mult, cu grăsime, chestie. Dar de iarnă... E perfect. E perfectă. Și dacă cumva, n-ai avut activitate sportive în timpul zilei, mănânci o farfurie de genul ăsta și faci 20 de minute de dragoste și vezi că imediat ai ars calorii. Lucrul ce mai fain este când eu registrez ceva, este că lumea din spate camerei zâmbește și ride și se amuză. Asta este important. Asta e cel mai important. Apoi, nu lăsăm să fierbe sosul ăsta. Smântâna, eu spun totdeauna că este bine să nu-l gătim. Adică să-l gătim cât se poate de puțin. Da. Da? Pentru că atunci ne vom avea proprietățile ei mai ok și mai puțin grăsim. Adică va fi mai diluată, mai altfel, mai... Da? Și sosul e pregătit. Acum 2 minute până că fierbe pastele. Atunci când încercăm să gătim pastele, să le fierbem sau să le preparăm așa cum le faci tu acum, dacă avem paste cumpărate de aici, din România, sunt anumite trucuri să fie la fel de bune ca cele din nu Italia? Nu se poate, nu se poate, pentru că sunt două lucruri importante în pastele. Apa, că trebuie să fie de înaltă calitate. Noi, întâmplător, pastele cele mai bune se găsesc în zona Gragnano,
că este o zonă lângă vulcan Vesuviu, da? Și o apă lângă un vulcan totdeauna este o apă excepțională. Și cealaltă două problema este grâu. Deci apa și grâu, cele două secrete. Da. Eu personal mor după niște paste făcute din grâu sicilian, că sunt un vis, pare carne când le mușc. Okay. Antonio, spune-mi, smântâna e smântână de gătit din aceea specială? Ce fel de smântână ai folosit? Ce semnă aceea specială, aia care e un nume italianesc? Ca care... Da. Da? Aia nu e smântână. Nu e smântână. Nu. Aia e o cremă de gătit. Aia e făcută pe bază vegetală, da? Este o grăsime, pur și simplu o grăsime, care n-are nimic de făcut cu smântână adevărată. Deci, și nu cuvântăm. Aici noi avem smântână de lapte. Smântână de lapte. Adică, producătorii spun că de lapte și noi le credem că suntem de bună credință, suntem, da? Și ideea este că smântâna aia de care vorbești tu este o smântână care te ajută foarte mult pentru că are o cremozitate, are tot ce vrei, superioare la asta, dar are și niște grăsimi în plus care, sincer, la o farfurie de paste n-au ce se caută. Asta este părerea mea. Se depun foarte ușor. Mai ales ca eu, în general, nu sunt un adept la mâncărul făcut cu smântână. Acum e iarna. Și fac chestia asta. Dar mie mâncare, farfuria de paste, trebuie să fie ca o femeie. Așa, frițante, ușoară, dulce, elegantă, cu multe mirosuri. Eu totdeauna semn foarte mult bucătăria cu dragoste și cu femeie. Da, bucătăria este cel mai bună amantă mea. Pe bune, adică este... O amantă pe bună de care am vrut să mă dispart de câteva ori. Și nu s-a... Și nu s-a pus. N-am reușit. Cum se întâmplă cu o amantă adevărată. N-am reușit. Păi, până la urmă, dacă ascunde și multe secrete, pentru tine oricum secretele astea aproape că nu există. Nu, atenție. Are bucătăria vreun secret pentru tine? Da, adică eu pornesc de la ideea că și dacă am predat 2 ani, adică am ajuns să predau 2 ani într-un institut foarte important din Italia. Și dacă continuă astăzi să fac cercetări, pentru mine, nu știu dacă ai observat, eu nu mai cred, nu mai am timp de asociaționism, adică asociație, concursuri, școală. Dacă tu te uiți la mine pe Facebook, nu vezi farfurie? Nu. Nu? Chestiile astea le fac pentru mine, continuu să înveț, dar pe cât continuu să înveț, tot mi se pare că știu foarte puțin. Pentru că bucătăria, în principiu, este chimia și fizica. Și eu datoresc foarte mult la nevasta mea, că este... a terminat școala, ingineria alimentară, ceva de genul ăsta, și care a putut să-mi explică foarte, foarte multe lucruri, care mi ajută și astăzi în tot ce este bucătărie. S-a aplicat, da. Și chimie și fizică. Da. Gata. Gata, sunt gata pastele. Le mancăm al dente, da? Da. Acum le scurgem foarte, foarte bine. Așa. Nu le trag în tigaia cum facem noi, pentru că mi-e frică să te murdăresc. Dacă vrei, eu mă îndepărtez un pic. 2 minute, da? Da. Se pune sare. Da, pentru că noi l-am fiert în apă fără sare. În plus că sare multă face rău, știi? Și nu... Chiar bune. Acum, ultima operațiune care îl fac aici, este stins focul. Violeta, 2 farfurie frumoase, te rog, pentru paste.